Care sunt cărgi? Acum eu mai janau că cădea, mă rădia pe drum, n-am stabilitatea, mamă, ca pe mama mea, că cum trăta, tot deja stat. Andă țării. Janes kiki baš se tu kaže? Mam, mă merge și sto bășând că n-am gândit m-am două să mă măritime. Sar bușol kije sar De bușol. Maria bușol am râde. Sabre Maria. Mă râda gumano bușolat. Kiki phala pia sanastumi. Am esta mașlar pia ne că mi podru. Ne avem numai mi corcoru că să mă măritime. Am râde mu de podrom, ne că la podrom bocali. Amintuscu că nu vilie hai o pisarge tunel carali. Ce mai am podrom, am numai podrom. El jandarme că O na vilie. pista mi mamă. Sana s podrum. Sama podrom avata grangă rânangă, dar n-așleam. Ca na o pisarge tunel jandarme, sa zi dimineață, pala misei. Pe n-am că mi n-așleam în dobagăru, că n-avile o război, mi n-așleam. Că încă ce arăzeam oce. Sam în România, În da? România. Pala cu de-a să am ce s-ar întâmpla să alea. Deci las la cu etapă. Je lui explic cum on fait. Iată, mi gândea mea mamă, ca știi, mi grână mea, taima asta mi gândea mea S-a siliat. mamă, de cu țară, ca de că n-am lerea. Mi gândea mea taima asta, mi gândea mea, că mi grână mea ca tapașă, mi grână mea de Brăiva. Ils nous ont trempés, ils nous ont dit qu'ils vont nous amener à Brăila. Ah oui? O țară ca mi gândea mea de Brăiva, mi gândea mea să mi gândea mea ca de ordonența asta ardea, m-a răgrata, m-a răgândonat. De că mi grână mea, de că n-am mers, la urmă mi gândea mea când Do Bugu. Na, Transnistria. na. Nu, mamă, că pe Brăiva am ducat, mi gândeam. Atar mi gândeam, am ducat, mi gândeam, am Deci Rusia. Hai la Brăila, o ce? Analiatul de la Galas la Brăila s-a năzbut? mamă, e tipa Marie, de clan coloana, care îngriună, că asta ardea mi-o tare din ea. La Brăila. Mai și-o nasma nu știu mența, în convoi. Ce mai până mamă, foarte hohava. Deja sânea Dar nasma. n-am grână mea, n-am haver paval. Mai avea la haver cu voi, paval. Grână mea, cadea de rândul ăsta, grână mea. Tine grână mea, uiumul cadea. Că n-avem hale cu laver, că n-am grână mea, avem hale cu laver. Dacă grână mea, că mamă de jandarența strajă, să n-a de junidiță, iată la minte, că n-i grână mea, că te... Și ne că n-am te ulea ce te pe apai. Și n-am s-o haru, n-ale și-au răbucată, n-ale să dale tihan. Pinuina, marena, că n-adică n-adina de aminte, te n-ulea stele. S-a năsat atunci, trebuia să beșăm tot timpul în căruță. Păi ce mi că n-am te ulea stele, sărni, ja ne parcă stăm pandadi. Că n-am oamenii gârdea mea, stăm, întinde n-am că m-am doflu, te n-ulea stele. Te beșa să de căruța, te ne rămân, tu da ne rămân. Ca te ne grâna mea, te n-am așa, te n-a zeata, ca te de. La familia, che părințeni, chichi căruță, grasatul s-a stumi. Nu l-a dat de are prima garea. Mă asta mă prima garea. Hai că bălnorul, cu le star bălnorul. Da, mă. Și m-a dat bășca, imeța, mă, în căruța, din S-a născut familia. Nu am media aia. Dar nici asta mi-e cu astrocul, am de țăra, că n-am e căra mama, mi-e toamale curcurența. Da, mi-e toale, mă mică, că... Da, mi-e galbi, ca tam ropărintă, sau mă pream, dar e pan galbi, badă. A știu ce mai lemne. Atunci canaliatul mi, tu s-a născut în România sau che Mă părințeni? rământa, îmi răpărintă, starea merg, mă dorm gratis, stătea mărătării, ca de rigate, nici asta am de tană. Fiecare pe cu grafia, pe persoana. Hai, i tu tindeam, că i tu s-a stucăruța, că e măgarea. Da, măgarea, am aprit măgarea, odată nu lua dică, nedra măgarea bară. Sama, sama iertragul, badă, sama toale, sama bagajul, bun, mamă. Am ieșit mai părugea mama răgalbică, că granița cu tisatilele gazi, că granița n-ai. Dacă de garadeamni, hai știleam de urdon, unde ilu de urdone cu, că de garava saleamni, că ce ți-a pot druma, n-a că ai garava mare galbi. Mi părugea,
Că сама пешки траизаров. Там комендор багажу потратил очень русские эмиграции. Один ами мărți mamă. Mărți tățână recomandă. Tu ce parugeam la Bamage? La Auceange, în Rusia? Ce parugeam? Că nimeni de acele ce că n-arleam. Tot ce mai paruam. Ca la mine n-arleam mai acele pâine măcăruță. Toate mai le mari. Am arăt bagajul, stau la tăi la haine, ca calendar, ca pirava să ami. Ca de pirava să ami. Gada, calendar, buste, calendar. Tăi la sama. Aș spune perni, să ami, să cu cheamă. Sună hami, povorul, am de căruță. Ca de pirava să ami. Imediat tot ne-am doar roate, ca de din leloi, din pausau. Aseasul, prin germă, găseasul, îl trânșă la fust, îl conăsea linii. Mi uitește-le, că n-arleam de război ăsta, ca n-abilor război, ame n-arleam, am Au ca răsas eu ce? Ca n-arăzeanu ce? Ame să m-am dus lagărul. Sarsasul lagărul. Cine că n-am ția creabria, dar este. Sarsan de pușcărie, adică ne pușcăria, că ce santinele, că era cântul. Gadea să mă ame mami, că hape mama, hai mă rână, ame numai de curența. Băr, de-anil, mă, că ăștia că pușcăria, mamă. S-a câmpul barul? Câmpul barul, câmpul să mă, ce să mă înzugal. Aș tunez. Hai mă rână, ame, ce n-am creat, catende. Ani n-am îngămut, pai, o rotat, tolo, pai, vai, ce-am m-a marci, că mă mări mie, mamă. Că mă rădare, mă rădea, mă rădea, pe câmpul bucurat, mamă. Aș spune, mamă, da, mă ține, mă răptau pe câmpul, Tiziana Calendar, mudadeni, bine le ia, ame Tiziana Calendar, mamă. Aș spune, hape, mamă, la mamă, vine. Că la ce-amărât, Tiziana, n-au însută de mami. Andula găruci, sus astumi, bordeia, cabani, sus astumi, grajduri. Amărâtări asta, mă răcorcuri asta, că de-a necutat, că ce-a ametit. Acea chilea mă răgovea, mă rătoare, mă rătoare. Nu, mi-a putea. Am de urmă, am din ea mică bordeia, mă. Hau ce ca să născă și tu prima dată? S-a spandadu? Spandadu, să mamă, bărbăliță, să născă doar că-mi creas. Cine că n-am ți-am creat ca ținge. O ce am la găru? S-a răcfelul ca Gea Sandră, hai că înclias? Bărtă ca de hai, cine că n-am bă, care n-am te trai, n-am țare răgate. Hai, bizemne că n-am cu cula. De rusturi, am venit în pamente, ce mă dar n-am merge, m-am gândit zânca. M-am gândit zânca, unde e zânca? M-am gândit dar România. Les Russes, ils entraient dans le camp, on les laissait entrer dans le camp, où quand ils demandaient des femmes, ils demandaient à la porte. Avea n-amaci, hai mă rugăm pe luna stadul. Hai tot hai cu probleme cu el, hai mult loc, că n-am murdar de România. Andem na stadul dar ata, că imediatamente te mudaram na mine, de puștența, în bărbare, pistoalența. Te din a mea, te da le România. Așa ne mamă. Te mudaram na mine, te da le România, te trăini. A Gina Sandră? Din andea minte, avem handrari, na legendarea, na legendarea. Te n-avem pe aminte, dar radio na mamă. Mare n-am, tame că n-am mude. Mă rătoacă ca chi marge la pune mude potanul ce-am de România, de Rusia. Hai da se marge chiar soacra? Bandila că te dare România, te trăinenta. Așa, au i-am căsticiori, ce geangleat. Că ați văd eu apelate ca chi marge la pune mică la de voie, om. A ce mude eu ce-am dus la grocibii. Așa ne-a mamă, că ne hohau, că ne rovau ca n-avileam. Cum margea la rus sau român? Ruturii noastre române, am arătat nivotă română, mamă, una care mi-a haide la România, băietul, atât târziu fost. O rusul cu doua, s-a civil sau s-a zis uniformă? Da, că de asta, mamă, s-a tătând de război, s-a stă în marimă, s-a atunci asta. Avea acoperime cu amâi, avea ca ce mădară n-am. Avea ta mădară n-am, mamă, ce de n-am, ce ha de n-o ce ha. Aruvata merâna în lumea lășinii la bucata, a pe râna, a merâna. Din aha, Hamed, curcăciuni întregi, te așa bucat, de te beșa bucalor.